Bună ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 14 august, aici la UFX Markets. Bursele de valori din SUA au închis mix tranzacționarea. S&P 500 a crescut cu 0,12%, Nasdaq cu 0,37% și Dow Jones a scăzut cu 0,16%. Nasdaq a străpuns nivelul de suport de 2720 și se estimează că va atinge nivelul de rezistență de 2760. Dow Jones nu are o tendință clar definită pentru că se află pe canalul cuprins între 13.050 și 13.200. S&P 500 a atins nivelul de rezistență puternic de 14.030 și este de așteptat să scadă din nou înspre 1.390. Dolarul american s-a tranzacționat mix față de cele mai multe valute, după ce Wall Street a fost afectat în mod negativ de datele economice provenite din Japonia, care sunt mai rele decât era prevăzut. În plus, un momentum pozitiv pe piața acțiunilor din Europa a susținut tendința ambiguă. Astăzi, Core Retail Sales este estimat la 0,4% față de minus 0,4% pe valoarea anterioară. PPI la 0,3% față de valoarea anterioară de 0,1% și Retail Sales la 0,3% față de minus 0,5%. Pe piața mărfurilor, prețul aurului a închis negativ ziua de tranzacționare cu $1.610 per uncie. Metalul prețios rămâne bullish cât timp își menține nivelul de suport de $1.605. Dacă străpunge însă acest nivel, ar putea scădea la $1.580. Țițeiul a închis negativ ziua de tranzacționare cu $92,78 per baril. Tendința rămâne bullish cât timp este tranzacționat peste nivelul de suport de $91,70 de dolari și este estimat că va crește înspre nivelul de rezistență de $93,70. Euro s-a apreciat față de cele mai multe valute după ce vânzarea datoriilor de către Italia a redus îngrijorările potrivit cărora țările din zona euro nu pot accesa piața creanțelor. Perechea euro-dolar este sprijinită de nivelul de 1,2260. În cazul în care euro străpunge nivelul de rezistență, ar putea ajunge la 1,2748. Ultima sa valoare 1,2340. Lira sterlină s-a apreciat față de dolar după ce nu a trecut de nivelul de suport de 1,5470. Tendința pentru această monedă rămâne bullish. Astăzi, indicele prețurilor de consum este estimat la 2,3% față de valoarea anterioară de 2,4%. Lira sterlină, ultima valoare, 1,5689. Dolarul canadian s-a depreciat față de dolarul american cu 0,33%. Tendința pentru dolar canadian rămâne bullish cât timp își menține nivelul de suport la 1,0400. În cazul în care acest nivel este străpuns, ar putea ajunge la 1,0200. Dolar canadian, ultima valoare 1,0529. Asta e tot pentru astăzi, sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la ufxmarkets.com.